Există deja pe canal o rețetă de ruladă pavlova cu o cremă de frișcă, mascarpone și zmeură proaspătă. Dar foarte mulți m-ați întrebat dacă puteți folosi fructe congelate. Adăugate direct în cremă, fructele congelate lasă foarte multă apă și afectează negativ textura și consistența cremei. Dar puteți să le folosiți cu succes dacă le pregătiți așa ca în rețeta de astăzi. Așadar, pregătim ruladă pavlova, varianta de iarnă, cu fructe congelate. Hai să vedem lista de ingrediente. Pentru blat, 260 de grame de albuș, se obține de la aproximativ 8 bucăți ouă, 260 de grame de zahăr fin, dintre care vă recomand 50 de grame să fie zahăr vanilat, o linguriță de oțet de 9 grade, 40 de grame de amidon, opțional 50 de grame de fulgi de migdale. Pentru cremă, 250 de grame de mascarpone rece, 400 de ml de smântână pentru frișcă cu minim 35% grăsime rece, 60 de grame de zahăr vanilat, 400 de grame de fructe congelate, eu am aici vișine și eventual puteți păstra o bucăți din ele pentru decor, câteva picături de esență de migdale și încă 50 de grame de zahăr simplu. Opțional pentru crema de ciocolată, 150 de grame ciocolată cu 50% cacao, 80 de ml de smântână pentru frișcă și tot opțional pentru decor, 50 de grame de așchi de ciocolată. Foaia de ruladă se face exact la fel ca la rețeta precedentă, deci am să reiau toate detaliile de acolo. Preîncălzim cuptorul la 160 de grade Celsius. Pentru cuptorul electric alegem un program care dă căldură sus și jos, fără ventilație. Pregătim o tavă de cuptor, tapetată cu hârtie de copt. Luați un castron mare și puneți albușurile în el. Se adaugă deasupra oțetul. De ce folosim oțet? O cantitate mică dintr-un ingredient acid face albușurile mai stabile, dar în același timp le păstrează suple, omogene și catifelate, fără aspect granulat. Se mixează cu un mixer de mână la viteză mare până când își măresc considerabil volumul și devin albe și consistente. De-abia atunci se adaugă zahărul în aproximativ 4 porții. La sfârșit încorporăm și amidonul, tot cu mixerul. Amidonul absorbe excesul de umiditate din albușuri. Fără el, bezeaua s-ar putea să lase apă, ceea ce desigur nu ne dorim. Imediat ce s-a încorporat, ne oprim. Bezeaua trebuie să iasă fermă, să își păstreze forma dată, fără să se lase absolut deloc. Transferați bezeaua în tava pregătită mai devreme, eventual puțin unsă cu ulei, și nivelați cât puteți de uniform. Pe deasupra presărați fulgi de migdale. Aceștia sunt total opționali. Dați la cuptorul preîncălzit timp de aproximativ 20 de minute sau până când devine ușor cafenie la suprafață. În timpul coacerii, bezeaua este probabil să se umfle, dar nu vă faceți griji, la răcire se va desumfla. Lăsați-o să se răcească puțin până o puteți atinge și apoi desprindeți-o de marginile tăvii, puneți o altă foaie de copt deasupra și întoarceți. Dezlipiți foaia de copt de la bază. Veți vedea că baza nu este bine coaptă, așa că trebuie să o mai dați la cuptor încă 8 până la 10 minute, până când devine și ea cafenie și un pic crocantă deasupra. Se scoate bezeaua din tavă și se rulează cu încă o foaie de copt deasupra. Se învelește ruloul într-un prosop și se poate păstra așa până când suntem gata să o umplem și asta poate fi chiar și a doua zi. Dacă este bine învelită, foaia se va păstra perfect. Cât timp foaia de bezea se coace, putem să pregătim fructele congelate. Le punem într-o crăticioară, adăugăm peste ele zahărul și, dacă nu au apucat ele să se decongeleze puțin și să lase zeamă, adăugăm și câteva linguri de apă. Punem cratița pe foc mare. Fierbem fructele până când toată zeama lăsată de ele se reduce la 2-3 linguri, așa cum vedeți aici. Dacă folosiți alte fructe și nu vișine, fierbeți până obțineți un sos gros și consistent. Este important să reducem bine umiditatea din fructe,
altfel ele vor înmuia crema mai târziu. Fierberea la mine a durat 20 de minute. Adăugăm câteva picături de esență de migdale. După aceea puneți fructele la congelator 10-15 minute ca să devină complet reci. Această variantă de pavlova cu vișine merge perfect cu un strat adițional de cremă de ciocolată, ca la pădurea neagră, știți, o combinație așa de genul acela. Dacă folosiți alte tipuri de fructe, această cremă se poate omite. Pregătirea durează fix 3 minute. Peste ciocolată adăugăm smântâna pentru frișcă și punem la microunde 1 minut. Apoi scoatem, amestecăm și crema e gata. Dăm deoparte. Punem mascarponele rece într-un castron potrivit de mare, frișca rece și zahărul. Mixăm totul la viteză mare. Imediat ce crema a căpătat consistență, ne oprim. Această operațiune va dura în jur de 2 minute. Peste cremă adăugăm fructele reci. Vedeți cât sunt de consistente, de tari? Așa trebuie să fie. Amestecați. Puneți deoparte 200 de grame de cremă pentru decor. Pe 3 sferturi din foaia de bezea puneți crema de ciocolată, întindeți-o frumos, apoi crema de frișcă și mascarpone cu vișine. Rulați. Nu vă faceți griji dacă foaia crapă puțin pe alocuri, este normal, e bezea, nu foaie de pandișpan. Decorați rulada cu puțin zahăr pudră, crema rămasă și opțional vișine decongelate și scurse bine de suc sau vișine confiate dacă găsiți și așchi de ciocolată. Găsiți pe canal și un filmuleț dintre acela scurt, un short, dacă vreți să faceți aceste așchi acasă, pentru că este foarte simplu. Gata, dați la frigider pentru câteva ore până când crema devine mai fermă și rulada se poate tăia frumos. Cam așa arată felia tăiată. Este un desert senzațional de bun și fiecare element se face simplu și rapid, nu este absolut nimic complicat, într-o oră ați terminat tot, inclusiv de spălat vasele. Sper să încercați și voi, dragilor, și să-mi dați de veste dacă v-a plăcut la secțiunea de comentarii. Vă îmbrățișez cu drag, ne vedem data viitoare!